Bună, prieteni! Vroiam și eu de mult să ajung în centru să vă arăt mașinile astea frumoase. E o expoziție la noi în Pitești. Auto Cobălcescu BMW. Ia uitați! Ce mașină frumoasă! Și vreau și eu să o filmez, că îmi plac mașinile. BMW X5. Hai că vă las să le vedeți. Mașinile astea frumoase, bijuteriile astea. BMW 134.260 de euro. Consumă 5,9% de kilometri. Consum urban 6,9%. Păi da. Ia uitați ce frumoasă e. Vă place? O mașină de asta așa? Hai să vă arăt care îmi place mie.